ziua, dragi prieteni! Iată-ne din nou împreună la un nou episod al podcastului Agriculturii Românești. Ne face plăcere să vorbim astăzi despre unul dintre cele mai de actualitate subiecte propus de dumneavoastră, anume transformarea digitală a agriculturii. Îl avem de aceea ca invitat în cadrul podcastului pe domnul Gabriel Lospa. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, Gabi, director de programe pentru agricultură în cadrul companiei de IT Simavi. Transformarea digitală a agriculturii reprezintă în același timp o mare șansă și o mare provocare pentru Europa. Are potențialul de a-i face pe fermieri să producă mai durabil, de la digitalizare se așteaptă foarte mult și în același timp are potențialul de a transforma spațiul rural, Gabriel Lospa. Spațiul rural s-a schimbat, am văzut în timpul crizei COVID un adevărat exod, sau poate puțin mult spus exod, dar a existat o tendință ca populația urbană să se mute mai aproape de natură către zonele rurale. Și cum altfel decât prin digitalizare ar putea spațiul rural să devină mai interesant, mai atractiv și să ofere aceleași trăsături, aceleași condiții, aceleași facilități ca la oraș, astfel încât populația să se stabilizeze de acolo. Nu întâmplător, Comisia Europeană vorbește de ani buni despre încurajarea digitalizării, atât în agricultură cât și în tot ce înseamnă spațiu rural, despre extinderea internetului în bandă largă. Este chiar una dintre țintele strategiei Farm to Fork, dacă ne gândim bine, și mai mult decât atât, între obiectivele care stau în fața politicii agricole din 2023 încolo, unul dintre obiective, așadar, dincolo de cele economice, cele sociale și cele de mediu, există un obiectiv transversal legat de digitalizare. Da, așa este. Digitalizarea este un obiectiv important. A apărut poate mai mult chiar în acest moment cu această pandemie de COVID și, într-adevăr, dacă ne uităm la zona de agricultură, care nici ea nu putea să rămână în urmă, practic au trebuit făcuți pași importanți în zona asta de digitalizare. Pornind de la faptul că fermierii au trebuit să adapteze, să-și adapteze activitățile pornind de la producție până la distribuție, cumva pe zona de să fie în online, în digitalizare. Și doi, în partea de, cum spuneam, de producție, orientarea lor este de a vedea cum poți să produci mai ușor folosind tehnologiile digitale în controlul producției și respectiv partea de distribuție. Spuneai de partea de Comisia Europeană. Strategiile Comisiei Europene, într-adevăr, sunt pe două direcții, dacă am putea să spunem. Una, odată că să ofere fermierilor posibilitatea de a utiliza aceste tehnologii moderne, tehnologii de tip IoT și în beneficiul lor. Și doi, este și strategia ca banii pe care Uniunea Europeană îi acordă fiecare stat membru să fie mai ușor gestionați folosind tehnologiile digitale. De aceea, în noul PAC din 2023, una dintre strategii este aceasta, pentru că va permite și va fi obligatoriu ca verificarea, să spunem cumva, terenurilor declarate în condițiile solicitării de subvenții
vor fi verificate, și monitorizate prin tehnologii digitale cu date satelitare în permanență. Acum sunt doar pe niște eșantioane, dar va fi o verificare în permanență, în scopul ca tot ce are fermierul, tot ce declară fermierul, să fie cât mai aproape de realitate. Așadar, două scopuri văd aici, ușor de atins probabil, odată cu extinderea digitalizării. Pe de o parte, fermierii să-și poată atinge mai ușor țintele de sustenabilitate, să poată să se conformeze restricțiilor, cerințelor care vor fi atașate noii PAC. Și pe de altă parte o gestionare mai facilă și mai precisă a resurselor, a banilor europeni. Corect. Comisia vorbește, spuneam, de mulți ani și nu numai vorbește, sprijină în mod activ digitalizarea agriculturii, chiar prin proiecte de cercetare. Și unul dintre aceste proiecte ne-a adus împreună pe noi, Asociația Producătorilor de Porumb, și pe voi, partenerul nostru tehnic, tehnologic, compania Simavi, bine cunoscută între companiile de IT românești. Ne-a adus așadar într-un proiect, poate cel mai ambițios, cel mai amplu proiect de digitalizare a agriculturii europene, proiectul Demeter, cu finanțare din Orizont 2020 și în care lansat în septembrie 2019. Este un proiect amplu, știm bine, cu vreo 60 de parteneri, cu implementare în 20 de țări, dintre care 18 state membre, un consorțiu foarte larg, cu obiective ambițioase, cu 5 piloți, unul legat de culturile arabile în care suntem și noi, altul dedicat zootehniei, altul dedicat fructelor și legumelor, altul dedicat desfacerii și ultimul, dar nu în cele din urmă, agriculturii de precizie. Suntem, deci, împreună într-un pilot, în pilotul românesc, o părticică din acest proiect mare, ambițios, ocupându-ne împreună de cultura porumbului. Ce vizează, de fapt, Gabriel, proiectul Demeter? Ce vrea să facă? Cum se distinge în peisajul acesta mozaicat? Sunt numeroase inițiative și proiecte, companiile private vin cu tot felul de soluții IT pe care încearcă să le pună la dispoziția fermierilor. Există software de management la nivelul exploatației agricole. Ce vrea să facă Demeter? Ce este nou? Ce este special despre acest proiect? Da, este un proiect foarte ambițios și într-adevăr am ajuns împreună ca să lucrăm în acest proiect după câteva alte încercări, să spunem, și în scopul de a realiza un proiect și veni cu o soluție către fermieri care să-i ajute în decizii. Demeter, că spuneai de amploarea lui, este un proiect, cum ai spus, cu 60 de parteneri în Europa, între care în 20 de țări, 18 sunt în Uniunea Europeană, cu un buget de 17,5 milioane, dintre care 15 milioane sunt finanțare. Europeană, de la Comisie. Finanțare europeană, corect. E bine de precizat. Cu ce vine el? Ce este nou? Demeter pornește de la ideea de a folosi la maxim platforme, poate chiar care există, unele poate cumva există, altele cumva sunt în construcție, dar dorește să pună în practică și să extindă niște standarde care poate cumva există pe diverse soluții, pentru că pe piața informatică, tehnologică, în IoT, există
o varietate largă de soluții. Propunerea pe care o face proiectul este de a face o interoperabilitate. Adică, spre exemplu, pe pilotul în care suntem noi și care pilotul este pe zona de culturi agricole, se pornește de la partea de irigații, asigurarea necesarului de apă și până la, efectiv, cum ajunge fermierul să aibă un instrument de decizie care să îl ajute în optimizarea activității lui și maximizarea producției. În acest proiect, noi ce ne-am propus a fost ca să combinăm mai multe surse de informații, folosim o platformă pe care noi o avem, Simavi, deci e vorba de Inovagria, și o extindem în cadrul acestui proiect, în care efectiv colectăm informații din, în primul rând, datele care sunt măsurate de către APPR, de către voi în ferme, colectăm informații din satelit, date satelitare, aferente exact fermei respective, date meteo pentru locația respectivă, pentru fermierul respectiv, și toate acestea le punem într-un instrument în care efectiv îl dăm fermierului. Este important ca nu ne bazăm doar pe o sursă de informații, ci pe mai multe informații. Sunt un număr de 15 ferme. Sunt 15 ferme ale membrilor APPR, în care, bine spuneai, colectăm și date în timp real prin senzor, prin IoT, Internet of Things, ferme care au fost dotate în cadrul proiectului de către APPR cu stații meteo performante, cu senzori de diverse naturi care transmit datele în platforma pe care o construiți. Da, așa este. Că toate aceste informații vor fi specifice. Asta este foarte important, că informațiile vor fi specifice terenului respectiv, parcelei respective pentru fermier. Permițând evaluarea nevoilor la nivelul acelei parcele, poate chiar ambițios vorbind, la nivelul fiecărei plante, astfel încât să se administreze exact cantitatea de îngrășăminte necesară, să se facă tratamentele fitosanitare exact când este necesar, când este iminent un atac, să se pornească sistemul de irigare exact când tensiunea în sol, când senzorii indică o anume tensiune în sol și trebuie pornite irigațiile, aplicările, udările, și fermierul să poată să acționeze în mod eficient, să-și minimizeze resursele alocate, costurile, pentru că până la urmă toate acestea sunt elemente ale costului de producție, prin urmare optimizarea cantităților și momentului în care se fac aplicările înseamnă optimizarea costurilor, micșorarea costurilor și în același timp beneficii pentru mediu, pentru că nu se irosește nimic, nu se aplică nimic în plus. Da, așa este. Practic acest sistem de decizie care îl va avea fermierul îl va ajuta de la primul pas, de la planificare. De la planificarea pe anul respectiv, în care va ști exact funcție de necesitățile care sunt pe terenul, pe parcela respectivă, pentru cultura respectivă pe care intenționează. De porumb. De porumb, da, de porumb. Va ști exact cum să-și dimensioneze, cum să-și dozeze toate activitățile și din punct de vedere al îngrășămintelor și așa mai departe. După aceea, pe timpul derulării lucrărilor, va avea la dispoziție informațiile care să-i permită să intervină în avans în cazul în care este apare o avertizare de atac de bol sau dăunător și așa mai departe, și plus poate să vadă, spre exemplu, dacă a fost un fenomen major, să vadă care este efectul care a apărut și să poată să intervină în mod corespunzător după. Deci va avea avertizări de diverse
evenimente care pot să apară, totul pe aceste informații, corelând mai multe surse de informație specifice locației fermei lui. Noi colectăm aceste date de un an. Platforma este în lucru la nivelul tehnicienilor voștri. Fermierii vor avea în scurt timp ocazia să vadă la prima mână cum funcționează. Deja ei pot să aibă informații prin stațiile meteo despre nivelul de umiditate din sol, despre direcția vântului, diverse informații care le parvin, coroborate cumva cu recomandările APPR din testări pentru folosirea hibrizilor adecvați care performează bine în zona pedoclimatică respectivă și mai departe, cum spuneai, cu date satelitare și orice alt gen de informații la care avem acces împreună și pe care le punem la dispoziție fermierilor noștri. Ideea este, Gabriel, ca în platformă, pe măsură ce aceasta se dezvoltă, să înrolăm cât mai mulți fermieri, pentru că până la urmă acesta este scopul proiectului. Cât mai mulți fermieri să poată beneficia de această platformă care să-i ajute să-și optimizeze deciziile în gestionarea culturii de porumb. Evident că va fi, bănuiesc, extinsă ulterior și la alte culturi agricole, cu siguranță. Dar noi, în cadrul pilotului românesc, ne ocupăm de cultura porumbului. Apropo de utilizarea platformei, un pas important și revenind un pic la subiectul inițial, este că, fermierii au în față oportunitatea de a utiliza aceste tehnologii moderne. Trebuie să și învățăm, trebuie să și învețe utilizarea și care sunt avantajele. Atunci, o direcție importantă este și de a comunica către ei și care sunt facilitățile și care sunt avantajele, să spunem cumva, diverselor soluții. Pentru că, cum spuneam, sunt mai multe soluții pe piață, dar sunt unitare, da? Dar colectând mai multe informații și dându-i posibilitatea fermierului ca să își folosească ce are în teren, pentru că spuneai cumva că sunt niște stații meteo care mulți fermieri le au. Da? Și atunci, nu neapărat același tip, dar sunt compatibile. Sunt compatibile și pot fi utilizate. Da? Și pot fi utilizate și înrolate. Și atunci dai o valoare mai mare la ceea ce ai tu deja în fermă, utilizezi și astfel încât tu să îți maximizezi rezultatele, profitul, producția, calitatea. Calitatea, sigur. Pentru că pe calitate se va pune accentul în perioada următoare, pentru că se va dori să se marcheze trasabilitatea pe produsul respectiv și atunci vei avea nevoie de calitate. Cu siguranță. Și de aceea facem eforturi să promovăm acest proiect către comunitățile rurale din România. Vrem nu doar în cadrul APPR-ului, poate chiar să extindem soluția la nivelul României, poate chiar în zone unde APPR nu este prezentă și desigur că vom avea ocazia să diseminăm rezultatele pe care le vom obține în cadrul proiectului și către colegii noștri din celelalte țări participante în proiect. Corect. Spuneai foarte bine și colegii din alte țări, pentru că o altă direcție importantă în cadrul acestui proiect este cooperarea, să spunem așa, piloților cumva, adică din punct de vedere tehnologic și experiențele care sunt în alte țări de a le pune împreună, da? Deci noi pe pilotul românesc, din punct de vedere tehnic, colaborăm cu colegi din alte țări pe diverse zone tehnice prin punerea la dispoziție noi și respectiv ei anumitor tipuri de informații astfel încât toată lumea să beneficieze de cât mai multe facilități tehnologice. Așadar, credem că este un proiect de interes, de viitor. Așteptăm să vedem cum va arăta aplicația informatică și
abia aștept să invităm în cadrul podcastului unul dintre fermierii care au o stație meteo instalată în cadrul pilotului să ne împărtășească la prima mână despre experiența de, iată, peste un an de zile cu proiectul Demeter. Mulțumesc, Gabriel Lospa. Mulțumesc, Cristina. Și, din nou, cred că pe măsură ce ascultătorii noștri, pe măsură ce vom colecta reacțiile lor la acest episod, poate va fi frumos să avem încă o întâlnire în care să explicăm poate chiar la nivel tehnic mai exact ce face platforma, despre arhitectura platformei, despre beneficii și despre, de ce nu, cum ar putea să intre și alți doritori în cadrul proiectului. Așa facem. Mulțumesc și cu acestea, prieteni, vă propunem din nou, ca de fiecare dată, să ne trimiteți alte idei despre ce ați vrea să ascultați în cadrul podcastului Agriculturii Românești și ne despărțim de această dată urându-vă toate cele bune. La revedere!